Uite al prost. Prinde mai cu măta. Ce? Cum dracu, că îți două locuri. Ia uite, bă, trăița asta, miliuța ta. Hai, doamne, doamne, au ieșit ăsta din bloc de aici, au ieșit. Pe ei de-alea și la muie. Ce-i gras? O-s la scări aici jos în pula mea și au venit pe la scările alea din stânga de acolo, de lângă vestiare. Mi-au făcut unul cu pistolul, stătea în curs, trăgea, dar nu avea nimeni treabă cu el. Ce urât. Nimeni nu făcea rău. Da. Ia uite, bă, dar deja mă disperă, frate. Pe locul 4, tot pe locul 4 în așteptarea. Ha. Foarte jucată, bă, băiete. Da, nu te ții la ea. M-a jucat și eu, numai că puii mei. Stau ca lăchetele aici pe meniu. Mă uit la poze. Ce aici? Mi-a dat una la ureche. Mai e mult din harta aia. 600. Cred că nici nu mai ia să ia până nu se termină. A, că o să începe să luăm bătaie și atunci o să ies. Îmi da drumul la un video de la Battlefield 2, mai ne uităm la chestii. Am mai găsit unul. Mai trece timp.
Hey guys, it's Sal here, and today we're going to be doing a video that is a little bit different. Now today's video is going to be focused directly on players that are new to Battlefield. So with the launch of Battlefield 4, I am sure that there are a lot of people that have maybe never tried Battlefield and they want to give it a try. So with this video I'm going to overview the basics of the game, how to succeed in it, and most importantly, how to have fun. So if you're a new player to the Battlefield franchise, you're probably wondering what the game is all about and what you are going to want to learn how to do. Well, I can tell you right off the bat that your KD is definitely not as important as you think it is. Your kill death ratio, I mean, it's nice to have a good one, but essentially your kill death ratio in Battlefield, most people don't really care what your kill death ratio is. Battlefield 4 and the Battlefield franchise in general is a very, very objective-centric game. So essentially what that means is you play the objective. If you don't, people are going to get upset because that is just the way the game is played. It has always been like that, and I imagine it always will be. Now, I'm sure some of you are thinking, well, that sounds kind of lame. I don't want to play the objective just to fend off others' anger. Well, that is not the only reason to play the objective. Go, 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 și Well, noi nu putem să it mișcăm. helps your team. It is actually a lot of fun because when you play the objectives, you are helping your team, you get a lot of points, and essentially your score is what people look at. They don't even look at your kills and death. You get a really good score, it's a lot of fun, and it's very rewarding, especially if you like to play shooters with friends, like most people do. It is really fun to work as a team to accomplish tasks, rather than just lone wolf, get a good KD, and at the end of the game be like, what's your KD? That's a little bit lame, and essentially that's how most shooters are played, unfortunately. But Battlefield changes that, and it is definitely for the better. So when you do first start playing Battlefield, it can be really easy to get frustrated because you're dying a lot. But say you die a lot, but you're that one guy that arms the bomb. That is infinitely more useful than like getting a lot of kills. If you're just sitting back and killing people, that's not really useful. So I urge you it's kind of weird at first, but don't get frustrated if you're dying a lot. Focus on that objective, play that objective, and the skill will come over time. I will guarantee you that. So that's just a little quick look at how the game is played, and it's really important to keep that in mind. Now, as far as what you do in Battlefield, who you are, there are 4 different roles or classes. Now, these classes are Assault, Support, Engineer, and Recon. Now, each of these classes serves its own unique purpose. So first of all, we'll talk about the Assault class. So the Assault class is essentially, as the name implies, your frontline class. They are your frontline assault man, they are the medic, and they can heal their teammates, and they can also revive teammates. So your assault player is kind of like your bread and butter class. They do well in a lot of situations. They have pretty powerful assault rifles. They can heal their enemies, or sorry, they can heal their teammates and themselves, and revive. So as you can imagine, this is a pretty useful class, and a pretty popular class as well. Now, keep in mind, there are no bad choices when picking a class, it is merely personal preference. And at the same time, don't feel like you need to pick a class and stick with it. You can change classes in between deaths all the time. You're gonna end up playing all of them eventually, so don't feel like you start with Assault. Don't feel you need to play Assault all the time and never try anything else. That is definitely not the case. So, the next class that we will talk about is the Support class. Now, the Support class, as the name also implies, they play a support role, and by doing that, they draw up ammo boxes for their teammates and for themselves. Now, this is really important. You'll actually notice in this clip I do end up running out of ammo, and I end up switching to my pistol, then I use all of that as well. So, basically, support is really useful because you can give your teammates and your squad mates ammo. So, that's a really important role. Now, as far as their weapons go, they have bigger guns with bipods generally, so they're really good for locking down a position. Rush, for example. You just set up your bipod on a rock, and they just funnel down at you, and you just take them out and line them up. So that is essentially how the Assault class works. So they have cool gadgets, like they can throw C4, they've got a little air burst, which is kind of like a grenade launcher. They're a pretty cool class, and they're really useful, especially if you plan on playing in a team environment. Now, next up we have the Engineer class. Now, essentially, the Engineer class is your vehicle class. They are good at taking out vehicles, and they are good at working with vehicles. Now, when I say working with vehicles, basically what I'm saying is that they can repair vehicles,
friendly vehicles, and they can also use that same tool, the repair torch, to damage enemy vehicles. Now, as far as taking out vehicles goes, they have stuff like mines, rocket launchers, RPGs. They have stingers, which can lock onto air units. Essentially, they are like the vehicle class. If you're going to do anything with vehicles, driving them, taking them out, the engineer class is your go-to class. Now, the engineer class is really useful in a team environment because if you have a tank battle, for example, if you have an engineer behind your tank repairing you, you're going to win that fight because you're essentially taking less damage. Now, as far as the weapons for the engineer go, they use PDWs. Now, a PDW stands for Personal Defense Weapon, and they are really good for close quarters combat. Now, uite-te în spate, bă, futu-ți morții mătii de martalog, eu dat cu ții. Out in the open, so I would throw in a carbine. A carbine, if you aren't aware, is a weapon class that is available for every kit. So, if you're good with carbines, that's good because you can use them across all classes. And last but certainly not least, we have the Recon class. Now, the Recon class, short and simple, is your sniping class. Now, sniping in Battlefield it's kind of interesting to say the least, because sniping, like a traditional sniper where you sit back and take people out, is kind of frowned upon by the Battlefield community, because if you're just sitting back like 600 meters off in the hills trying to pull off that insane headshot, you're not helping your team. But with Battlefield 4, they have changed the Recon class to make it a little more viable and a much more team-oriented class, because in the past, Recon was kind of frowned upon just because Recon was generally not very good up close and people were generally far back. And while there definitely were Recon players that did help their team, for the most part, Recon players were a little useless compared to the other classes. But with the release of Battlefield 4, they have made the Recon class more useful. Now, I wouldn't recommend that you jump into the Recon class right away. I would recommend that you maybe jump in with Engineer or something just to learn the game, because the Engineer class gives you a lot of ways to help your team feel useful. I mean, you've got rocket launchers who doesn't feel useful with a rocket launcher. But essentially what I'm saying is the Engineer class is a good starter class, just because it offers a lot of ways to help your team in ways that are pretty easy. Because, for example, when you're repairing your squad mate, you get points for that. I don't think I mentioned this earlier, but in Battlefield you have a squad. It's four or five people. 5 is a full squad. But when you play with your squad and you're helping your teammates, you get lots more points. So that's just one more reason to play the objective, play with your team, and just have fun. It's a lot more fun when you're playing with your teammates, and you get more points for it. So, you know, it's a win-win situation. Now, when you first load up Battlefield 4, you're probably going to wonder, what should I play? Now, first of all, I urge you, resist the temptation to play your first match in Team Deathmatch. Team Deathmatch, it's a really fun game type, I will say that. But as for a new player, it just doesn't really encompass what Battlefield 4 is. It doesn't have that objective sense to it, which I have tried to drill into your mind is a very important aspect of Battlefield 4. So, what should you play at first? Well, one game type that I would probably recommend above the other would be Conquest, just because it's a staple Battlefield game type, and at the same time it's a lot of fun. So, what is Conquest? Conquest is basically similar to Domination in Call of Duty. Essentially, you have 3 to 5 objectives or even more, but basically your goal is to capture those objectives and hold on to them, and at the same time kill the enemy. And you win this by depleting your enemy's tickets to 0, because each team has tickets, and they lose tickets when their team members die, and they also bleed tickets when they own less than half of the objectives on the map. So essentially this game type just really embodies mă, nu mai tot guri atât. Ia uite-s. Place 2. Numai 40. 829 de etichete. Eu ți-a spus că până nu se termină harta, nu o să intru. Uite, mai este unul. Exact, la Iovan, un am pizdă de s-o pica pe el. Pot să intru și eu. La Johan. Johan, nu plăcut muzeu. Lui Johan. Mini hop.
Johana Lini. Hop, hop. În sfârșit, bă, s-au terminat? Nu. Mai sunt 100 de tichete? 83. 73. 71. 69. Rupere de nalanghite. Okay. De zăbrele. Ce ai, Ioane? Da, direct, da. Ia. 4, 3. Aia, am câștigat. Direct. Ce tare. Așa-i? Mi-a rupt coloana aici. Am... Ce pula mea de stă? Te rup coloana să intru eu să câștig. Hai de pula mea câte puncte am făcut. Eu 1 am. 5500 de Additional points. 1. Hmm, 3057 de puncte. Plus de la boost 1500 și ceva. De ce nu pui amortizorul, că e mai stabilă? Nu, mă! Ah, ne țin ăștia. E și mai lungă arma și vezi altfel. Așa luat mașina. Ce fain, suntem în echipe diferite. Păi nu pot. This objective is our target. Ai încercat? N-am încercat, am încercat mai mult. Balanță din balaut. Pare la mine. Here, get yourself fixed up with this first aid. We're out of here. Attack this target! Ia uitați-vă la ei! Mamălele, doamne! Ei, bă, să puli. Uai, de unde m-o spana, bă, Din Israel. cu royal asta. Tot squadul meu s-a punghit. Ce-a trebuie? Ce tot cântă ăla, că-i pute respirație, bă, ce tot?
Amnezic. Când dădea domnul. Nu-i dracu de crezi stadion. Ce tot cântă ăla? Ce respirația? Eu. Oh. Ce faci? De granade. Liftul. Hă? Erai pe la lift. Nu. Pușcă. Nu, ori pușca 2. Bună. Bungheală la echipa lui Gras. Gras de bungheală la echipa aceasta. Mamă, dar ce-i Gras? Pică Gras acum schema B. Schema B. Hă? Că aplică acum schema B. Hai să dau un pic mai cel ăsta că... Că-i nebun. Așa. Schema B? Da. Schema B ești om. Dar unul nu moare de chestia asta. Pușcă mea imediat. Tira, frătiu, mai nouă la viață. Mă încurc în butane aici. Uite-l pe Yuri ăsta, bă. Eu am Yuri Pascu. Pască în gura lui. Grenada. Mamă, dar îi trag la ăla, la build, frate, și îmi iau 30 la mână. Mi-o da headshot, prostul, mai repede. Prostamol 1. Puncte. Pușcat. Pușcat.
vine să-mi iau viața în acest game. Dar tu cum de nou știu liftul? Here's your med kit. Pick it up. Nu știu, îmi place aici la fel. Ia uite, frate. Bă, dă-te în morții, mă. Mai mă face să-mi jur. Miri, bai. Ai, toti. Here's your med kit. Pick it up. Trage după mahol. Că vot pic grăsanul, bă, serios? De ce? Ce-ai făcut gras? Ei, am dat după ăștia. Țâpă-te pe mama lor. Ia, mă, să mor. Ai murit de la. Săracul. Muriți în iad! Ce vei? Ok, vei. Alo, da. Am multe la viață. I got your med kit. Hang on, let me help you. Da. Cum au făcut, bă, că n-am fost atent. Repede, votul, votul-și pula, mă, țiganilor. Vot. Hai, mă, camera. Bă, dar unul n-a murit, mă, dintre aia. Dă-te, dragă, lasă-mă, uit. Repede, Nu, uite, bă, nu mai nimeresc, frate, și-atât. Dați pula! You're hurt? Let me heal you.
aici, pe scări. Era, ți-am dat-o în ochi. Aveam altă treabă. Nu-am văzut. Acolo, la liftul vieții. Mai în parte, Doamne, liftul e. Uai, de ce am urcat eu sus aici? Ia uite ce acolo. Puhoi de ei. Puhoi de ei. Ceva se întâmplă, drag. Se întâmplă, da. Ne duridăm. O veni, bă, cârnatul ăla, bă, dar nu ține unul la scări acum. Nici cartierul, nu e nimeni aici. Batalion am gândit după ce am murit. Unul pe schep, acolo pe acolo. Sau, nu, uite mă, ce treabă. Nu te joci cu ei. Oh. Muriți, dracu, nead, ia uite, triple kill. Iar o să-ți zic pe bot. Murit în jihad. Triplu kill. Triplu, da. Quadruplu kill. Quadruplu. Cu și eu două, dar mă durigă gazul ăla verge. Trag în el gaz. Ar zice alt gaz de pomană. Uite la ea din asta. Ori, mamă, ce e aici? A luat una la cișmeauă. Gifu. Ia, acolo unde ești? Na, mai ești. Uite, bă, o pușcat unul. În sfârșit. Urcat, mă, Scripon 72 și mi-au rupt. N-a dat curul aici. La Languita? Dar un făcut mahoi.
mai în gâtul tău. Let me patch you up. Unde dai și unde crapă, da? Aha. Crapă în gâtul lor. Ba, da, ia uite. There's your med kit. Pick it up. Dă glonțe. Dăm pe ei acum. Ei, gol a fost sau ce? Nu pușcă nimeni. Pușcă! Oh. Înapoi că nu-i ok. Ăla da. Aia. Isul tubul, mă, fraiere. Apoi bă, man, nu porni să-ți pierd plăviut. E noapte. Mă cac pe ei, acum ai durit pe tot. Uite. Doi bastârcoși s-au dus. Aici, mondială pe metro 2017. 14. Muniți, nene. Ai, nu, că așa e jocul ăsta de tragi 3 ziduri mai încolo și mor. Da. Te râmă cartușul, se despică. Ca floarea. Vai, cum a urcat ăsta și m-a pușcat. Că cam așa e bine, clar. Oh, bă. Ia uitați-vă la el. Bă, dar cum o luat-l? Dă-te-n Dumnezeu, scrisul și ala. Gata, mă calmez, că nu-i frumos în jur.
Nu așa tare. Mai ține-te la gură, mai ține-te în frâu, nu mai tot gurita tu. Hei! Hei. Ia uite-l pe Greymon. Să mă dospesc pe gura lui. Du-te, dracu, du-te, dracu! Geniu, cântă la mare, discoteca e cea mai tare. Haide. Catena inimii Telegram. A. Bine că te uiți la mine, bă, că toți frumos, mă, tu-și morții, mătii. Ca pe Târgovna. Ei, ne dau și eu la două, va mișca că... Iar în panat. Ia uite, 22 cu 9 am. Nu te ții. E ok. Și eu am 21 cu 10. Uă, cum a aruncat ăla de nou. Au. Nu văd nimic. Uite-l pe ăsta, face drifturi, uite. Face drifturi în genunchi. Se dă pe gheață el. Uite, da-m-aș pe măta să mă dau de... Ni, cum urcă scările. Numai așa. Munice. Luăm niște glonce. Mă, cum am dat-o de bordură. Na. Bă, dar nu mai... Bă, nu nimeresc o târă și atât. Păi nu nimerești, tu ați dat cu gunoaie de alea roșii și toată lumea s-a tras în spate și așteaptă să Grenău. să vă pocnească în mufă.
Ăsta și-a luat valiza cu muniție. Fai direct în grenău m-am dus. Uite-l pe Huty unde stă. Pe Huty. Huty. E nas Huty. Vai. Stă pe burtă la ce acolo, la mea și trage. În bază. Huty. Bă, dar dacă nu și-au ăștia alea cu muniție, bă, dacă nu m-au disperat. Toată lumea e în combat. De la mine, din spate. Ai toti. Aici, medic. Acum, pușcă-mi pe ei. Uai, cât sus aici. M-am și căcat la semnal. Unde am văzut, frate. Check la semnalmente. Uite. Ce să mai uite, ce să mai te uite, ce să te mai uite. Ai o cutie, frate, să dai o palmă aici. Nu poți să dai o palmă aici. Îl batem ca nebunul, săbii ne mai trebuie. O grenadă la Cacalma, ne întoarcem înapoi. Ne tirăm. TV, medic kit. Grenade din lep. Hop. Na. Push. Da, kill assist. Gumbus, frate. Gumbus ca ei. Scoate capul. Așa e. Țipă-te pe ei, gras. O țipat. Eu, mă. Țipat. Oh, că te durici. Oh, că și tu te durici. Am 11 la viață, umblu pe aici. Zici că am 100%. Dă la toti glonce, pușcoci de astea. Să te arunce cu căcău. Uai, chiar că s-a aruncat. Cârmuți? Cu scârmât. Smârcă-ți cârpă. Uite, se moare. Se moare pe aici. Se moare de varză.
Nu. Hai că nu mai văzut. Au, și murit. Nu-mi trebuie. Nu-mi trebuie acum, lasă-mă. Uite, m-o și-a omorât ăsta. Pușcă-mi la el. Norocul meu, am primit revive. La Cătiușa-n tabără, pam, șapam, pam, pam. La Cătiușa, tralalela. Da, ce îndură, mă. No, acum ori murit. Da, au murit. Asta e bine. Yo, cum o veni și un pic. Ia cupită, opa. Dă-te la loc. L-am ginit pe cârnata, ce să mai fac? Pe sclepții. Nici nu putem să urcăm sus să facem un push ceva. E nașpa aici aș vrea. Push. Push-ul trebuie, bă. Push, la lăbuș, la push. Dar nu pușcă. Urlă. Am tras în el cu grenada, dar am sărit înapoi. Nici nu l-am dopsit. Pentru asta mă duc pe ei. De nervi. Că n-a pușcat grenada în el. Hai, noroc. Ah, mersi. Toată lumea e moartă aici. Uite-l pe ăsta. Nici nu mai am 3 la viață, nu vorbește-l. Bă, lasă-o. Dă-l ăla în cap, dă-l în gâtul lui. Dă-l în gâtul lui, da. Oh. Tira. Ce să mai... N-a făcut nici nimic grenada aia, frate. Dar cum să n-accepte o revive? Ești nebun? Dă-i în el, bă! Dă-i în el. Dă-i în gura lui. Mamă, cât mai am la viață. Nu știu la viață, mai dau una și mă tirez. Medic! Sau urlă ăștia pe aici.
You hurt, let me fix you, let me... Ia, că l-am... I-am dat fixare la asta. Cheia fixă. Model din natal. Hickman Graf. Da. Ce? Hickman. Da. Uite-l pe Jimmy. E kick. O, I... Aaaa... Dar nu se poate așa ceva, bă, Ai prieten. ca 12 cara. Omorâ și serverul, pula mea. Da, l-a tot dat peste cap. Uite cum vin, mă. Uite, arma mea acum e pusă pe glonț cu glonț, frate. Cine a pus-o, că nici n-am apăsat V. Amar și vai și jal. Se întâmplă, Graf. Se întâmplă. Uite-l pe tut. Bă, prietene. Intrați. Intrați de... de coasă. Uite-l pe ăsta. Pe bută face aici. Plage. O. I-o-o. No, stați pe scări. Multi-kill. Țâpă-te pe ei. Lost, da, pula mea. Check it out! Check it out now! Să curgă punctele. ...35 cu 15. E bine, e perfect.